I'm just telling you, Vă spun you're not gonna get these slides. că nu o să primiți slide-urile astea. Because there's always, after the event, somebody stupid, lazy sitting in there. Pentru că la sfârșitul evenimentului cineva stupid tot timpul întreabă. Can I have those slides? Care să am slide-urile alea? No. Nu. The answer is no. Răspunsul este nu. And that's because you need to learn. Și asta pentru că voi trebuie să I made învățați. these things and you know myself, I didn't ask it from anybody. So. Am făcut asta singur, n-am întrebat pe nimeni. And if you think you can do training, it's okay. Dacă tu crezi că poți face un training, este ok. Thank you. But what's the big problem? Dar care este marea problemă? When you think that you are going to be like me. Când tu crezi că poți să fii ca mine. I'm not saying that I'm better than you. Nu spun că sunt mai bun ca tine. You understand that? It's just, you know, if we have 200 coaches here, avem aproape 200 de antrenori aici, de coach. It will become a OneCoin academy. O să devină Academia OneCoin. School of learning, not doing anything. Școala învățatului, dar nu facem nimic. I'm just telling you that I'm making so much money because I'm building the business also. Vă spun că also. fac foarte mult bani pentru că în același timp construiesc afacerea. I'm making a lot and I have very big team after 3 months. Fac foarte mult, lucrez foarte mult și am o afacere foarte mare, o echipă foarte mare în 3 luni de zile. I do this all. I travel for you guys and fac I build asta, my călătoresc business pentru voi, fac afacerea pentru voi. You understand that? Înțelegeți asta? I am out of space. Sunt undeva în spațiu. Good. Wow. All right. Let's go quickly this how to make sales. Mergem repede. Because for Hai să me, vedem cum să fac vânzările. everything is about sales. Pentru că după mine totul este tot timpul e vorba despre vânzare. What are you selling? Ce vinzi? Education. Moldavia? Wrong. I sell myself. Thank you, Eddie Edwards. Mă vând pe mine. That's you. You are selling. Te vinzi pe tine. Next phone, ringing. Următorul telefon. 100 euro. 100 de Champagne euro. for me. Și o șampanie pentru mine. Next phone, ringing. Următorul telefon care 500 euro champagne for me. 500 de euro și o șampanie pentru mine. Okay? We keep them silent. Eu strâng bani, eu șampanie. Lăsați-vă silențios. Or you keep it up and we have a party. On you. Țineți-le închise ca So the product you're selling is you. Produsul pe care îl vinzi ești tu. And like I yesterday explained to you guys, V-am explicat ieri that we are OneCoin. We represent the company. că noi toți suntem OneCoin, reprezentăm compania. So when you do the presentation, Când faci o prezentare, take care of yourself. ai grijă de tine. Dress, Îmbracă-te, put a makeup if you feel so. I do that also sometimes. machiază-te dacă e nevoie și eu fac asta câteodată. Go to hairdresser, look nice, look okay. Du-te la coafor. If you look like arată shit, bine. Dacă arăți ca naiba, Caneba, ca naiba. Ca naiba. you just don't do anything for the company, okay? Nu faci nimic pentru Because companie. then you are destroying the business from all of us. Atunci distrugi afacerea pentru toți. So you need to understand that we represent us. Trebuie să And we înțelegi need că to be tu proud of us. ne reprezinți pe noi. That's Trebuie să why, fii you know, mândru. you need to look good. Trebuie să arăți bine. Okay? În regulă? Yes. Capish? No canape. Nu ca naiba. Caneba. Ca naiba. Alright, so everything is sales, sales is everything. Totul este So, vorba despre there vânzare are și o 3 vânzare types este of totul. person that you will find in your life, first of all. Those are the one category is easy, is the trier. Este prima categorie, sunt 3 tipuri de tipologii. Prima And you categorie este have cel to care try încearcă. that person to do the business. Este cel care încearcă să facă afacerea. Because that person is not confident. Pentru că acea persoană nu are încredere. But if you help that person solve the problems, Dacă ajuți acea persoană să-și rezolve problema, they become a buyer. o să devină un cumpărător. So they do a little work. Și o să facă un pic de treabă. But the final destination for all of you guys here Dar destinația finală is pentru to toți find and teach and help and educate este să învățați și să educați as much as possible mai multe persoane, people to become an ambassador. astfel încât cât mai mulți In their dintre mindset. oameni să devină ambasadori în That mintea they lor. recommend and they drive the business even you are not there. Și ei vor face afacerea chiar și atunci când tu nu ești acolo. Our task is to find leaders Sarcina noastră este să găsim lideri and help them to find them.
și să-i ajutăm să găsească alți lideri, making the business. să facă afacerea. So, because of course you can't work with 1 million people. Că nu poți să lucrezi cu 1 milion de persoane, We need leaders. avem nevoie de lideri. And then there are two groups of people: Și apoi sunt două categorii de oameni. chicken and Oui. eagles. Și vulturii. Like you see, I'm the mighty eagle. Așa cum vedeți, eu sunt I'm the un condor. vultur de la mare, un condor. I get what I want. Iau tot ce vreau. Then there is this, chicken. Și apoi sunt puii. They just eat what they can, Mănâncă tot ce pot pe jos. eat the dirt in the ground. And those are those kind of people that, watch the TV, Și așa sunt oamenii Listen care se to uită la radio. televizor, ascultă radio, follow politics, se uită la politică and they just, have fear for everything. That, și it's le e going to teamă rain. de orice. Oh, it's going to be more rain. Știu, o să plouă. Oh, OneCoin internet was offline already 2 hours. It must be a scam. Offline 2 ore, cred că este un scam. Oh, my payment was not there. Oh, comisioanele mele 2 nu sunt euro acolo, missing. 2 euro lipsesc. Oh, it must be a scam. Trebuie să fie un scam. Christie's, Ah. I haven't heard from him for 10 hours. OneCoin must be dead. De 10 ore, cred că OneCoin a murit. And then they call their friends. Și apoi sunt prietenii. And you try to help that person. Și tu încerci să-i ajuți, să-i ridici. Hey, come on, Vicky. Come. Hai, You need to hai, be an mai eagle. hai, trebuie să fii vultur. Eagles fly. Hai, vulturii zboară. Yeah. You keep on trying. Și tot faci And asta. then you odată are a și good încă o dată. leader. You help with the team all the time. Un lider bun, ajuți tot timpul. What happens in the end of the day? Ce se întâmplă la sfârșitul zilei? Yeah, you're tired, yeah? Ești obosit. You're full of feathers and chicken shit. Ești plin de puile și nați. Of course you need to be nice to the people, okay? Bineînțeles că trebuie să fii drăguț cu oamenii. But you just need to understand Dar trebuie să înțelegi the difference between diferența între and pui eagles. și vulturi. They have the confidence, Au they încredere, take off, they spread their wings unde and vor ei și iau ce vor ei. then they fly. And then they see. They catch what they want. Apoi văd ceea ce vor și prind ceea ce Yeah. Despre asta e vorba. Any chicken here? Mai sunt pui aici? Eagles eat chicken for lunch. Vulturii mănâncă pui la prânz. All right. Buzz. Do you know what means buzz? Baz. Știți ce înseamnă baz? We are now the buzz. Noi suntem We are the talk of the town, talk of the country, talk of the nation. We are the talk of the world. Suntem topul companiei. So topul we țărilor, need to focus one product, trebuie să ne focusăm pe one un thing, one singur mindset. produs, o singură minte. If you think that you are so good that I'm in Linus and Way and the Herbalife and bimbadi bambadi, Dacă tu ești așa You de are bun și so crezi lost. că faci și aia și aia și altă companie și you altele become a salesman that you buy not O să buy fii one un om de coin. Okay, vânzări. here's the soap and here's the pill. A, And nu here's vrei the asta, card. ia să pun, nu vrei aia, iau pe aia altă. Și o să devii ca un vânzător. Stop doing that. Oprește-te să faci asta. There's only one company. You can do whatever Este you o want. singură companie, poți să I'm faci ce not vrei asking, tu. I'm not demanding. You just need to think what you do. But please, Cer, dar te întreb. as this company leader, if I found out that somebody is called leader and having these multiple, Este o companie Things to de do. lideri. Dacă aud că cineva I will come and slap that. vine și ia un lider Upline. în altă companie, vin și Upline. pomnesc. Upline. So don't hurt this guy. Așa că Because I'm a strong man. nu-l răniți. When I hit hard. Când lovesc puternic, așa că Okay, so one aveți company. milă. O singură companie. Everybody has free to do whatever they do, but stop Fiecare e being liber să facă ce stupid. vrea. You can have your Dar businesses, opriți-vă you can să have fiți your stupiți. shareholdings, you can do all kind of other things, but Puteți face tot ce vreți. unwritten orice law in MLM industry is that only one company. Dar este logic că nu într-un element, dacă And if faci you la don't nivel mare, believe- e o singură companie. Look back to yourself, your lives.
Și dacă nu crezi asta, uite-te în No one ever viața ta. succeeded. Okay, well, maybe if you now start to dig and you be stupid and use your time, maybe somebody done it, but you know, Poate cineva merge după tine, dar it's asta not, you know, înseamnă... doesn't make any sense. Nu You are don't niciun need sens. anything else. N-ai nevoie de altceva. So keep the buzz, talk about, then there everything, the attention is there. It's totally different. Analizați-vă atenția acolo. If it's, you know, one company, you get 100% attention, you get 100% action. Dacă într-o companie 100% atenție, Two companies, acționezi 100% acolo. 50%, Două 50%. companii, 50% aici, 50% And then you acolo. do 0.5 is 25% action. Then you have four Okay. companies. Quattro Point 25, point 25, point Dacă 25, lucrezi point în 25. 4 companii, It's something Faci like asta. you get only less than 10% action in any of these companies. Do you dacă lucrezi în understand 10 that? companii, That's normal că ai numbers again. maxim 10% That's pure mathematics. productivitate. E vorba doar de matematică. E pură Don't matematică. believe it? Nu credeți? No, not my problem. Nu e problema mea. Okay? So, quality sales needs skills. Vânzările de calitate necesită unelte. If you want to become a used car salesman, Dacă vrei să devii un vânzător de mașini, guarantee there are 1,000 places open garantat sunt today. mii de locuri astăzi. If you go to sell Mercedes, Dacă vrei să vinzi Mercedes, maybe one. poate unul. But you need to train Dar trebuie 4 să te to 6 antrenezi months. 4-6 luni. Why? De ce? Because you're selling quality cars. Pentru că vinzi o mașină de calitate. So your task as a leader is also learn. Sarcina ta ca și lider este să înveți. Go in one academy Să înveți în One Academy. and One learn Academy the și skills. învață abilitățile. Learn to have all the answers. Învață să ai toate răspunsurile. You don't need them when you are good. N-ai But you nevoie just de ele need to când know ești that. bun. Dar trebuie să știi asta. And that shows to you in a first handshake, hey, Asta ți I'm arată coming să- from OneCoin. Când When I look into Hey. people's eyes, Când mă uit în ochii omului, they really don't have too many questions. nu prea întrebări. But if you are like, hey, Dar dacă tu ești așa, one coin, one coin, they have billions of questions to get are out of. milioane de întrebări. And the only reason that people keep on asking, Și singurul motiv pentru că oamenii întreabă, because they don't believe you that you believe in it. pentru că ei nu te cred că tu crezi în asta. And something also super important when you build the business. Și ceva foarte important când construiești afacerea, If you build like that you know that person's gonna join, and then you let când crezi că persoana asta o să se that alăture, person to recruit somebody, but not putting in the system, creating that when I get this and this person, and then we get that and that person, și o să pună persoana asta care so să then scrie we pe ăsta, got o să scrie pe ăsta. 25 people Și o să avem immediately 25 de starting, persoane care încep not imediat really sign up, și care but de yeah, I fapt know this, and then you talk, nu semnează, nu se and înscrie. suddenly you find 25 people, and you feel, oh my God, I'm gonna be so good week this day. It's Happy Monday. Când tu găsești asta 25 de persoane să fie And then fericită, zici, the chain goes up. luni fericită. And the higher it goes quicker with unconfident people chain, Cu cât mergem mai sus și oamenii the aceștia most nu likely cred, is that it will build up, that they will find somebody super negative, cel mai probabil că va găsi pe cineva super negativ. and say, no, I'm not going to join. Nu o să mă înscriu. Okay, then me too. Ei, atunci nici eu. And that's zero. Și asta înseamnă 0. Nu de Do you understand? nostru. How many had the Câți How au many fost? had this? Cui s-a mai întâmplat? Thank you, being honest. No, really. It's good. If you've done something wrong, you're learning. E bine să not recunoști nothing când ai wrong. făcut I ceva do greșit, mistakes still. Să recunoști. Not much, but I do. Și eu mai fac greșeli. And I try to learn. Dar mai fac. Încerc. But that's called learning. It's Asta okay. se numește învățare. Go in action. But make sure that the acțiune. people join and start working properly. Dar asigură-te că oamenii build it up. pornesc corect. Don't build it up for nothing. Nu îți pierde timpul de pomană. Alright, so people need product credibility. And Oamenii au you nevoie de just solve produse their need creditibile. and find the need. It's also usually economical reasons. So people lack of money. Oamenii au nevoie să le rezolvi problemele, au nevoie de bani. 90% of the divorces is caused by lack of money. 90% dintre divorțuri pleacă de la bani. Yeah, because it's always there. Bill is not paid. Totdeauna e Bad așa. car, no food, Factura can't travel, neplătită, mașina whatever. nu e, călătoria nu mai e. That's always. Așa e tot timpul. Somebody tells me different. And it is. Și
cineva Well, of course, there e are diferit, a da? few other reasons, but that's the most common. Bineînțeles că mai sunt și alte motive, însă astea sunt principale. Happy marriage, happy Monday. Căsătorie fericită, luni fericită. So, if you make money now and you learn Dacă faci how we bani do it, și înveți cum să faci asta, regardless what you do after 10 years, you will be able to do money all the time. Because this is de the... 10 ani poți să faci asta, poți să faci bani din orice. Speed it up. Speed up. Mai So, repede. you learn the skills how to do it. Așa că once învață you- uneltele cum să faci. Once you make money, Odată ce faci bani, you can do it again. poți să faci încă o dată. So this is the university that you should have been already. Asta este legea universală care trebuie să funcționeze. Here you learn how to make money. Să înveți cum să faci bani. You can be sure about that. Discover how to become pro. I will open up a little bit today. Descoperă cum să fii profesionist. Consistency builds the confidence. Consistența, greutatea atrage încredere. I do the same thing you do every day, again and again and again. Fac același lucru în fiecare zi, Going through the numbers. Din nou. Trec Present prin in the cifre. business, again and again and again. Din nou. And that builds the confidence. Asta crește încrederea. First time you're a little bit shaky, La început ești un pic evaziv, așa? and then you start learning. Și apoi începi să înveți. You know how it is? Știți cum este? Who has a driving license? Cine are permis de conducere? All right, and you go to driving school here also 18. Și ați fost la școală ca să învățați la 18 ani? Who was scared in the first driving? Cine a fost speriat la primul? All right, so this is how it goes. Așa funcționează. You go in there, Te sit in duci acolo, the car. stai pe scaun Oh, what is this? și începi. Ce e Oh my asta? God! What is this? Oh, ce e? Ah! 3 pedals. I have only 2. Oh, avem 3 pedale și doar 2 picioare. And then you start to sweat. And then the instructor says, "Okay, start up the engine." Stai, nu mai dansa. How? Știi? Cum? And then you put the change in the first gear. Apoi No, faci no, no, no. viteză. Use the clutch. Tragi aminte și Then you start driving it, and you go very slowly. Și mergi foarte, foarte încet, corect? Correct? Cu ei s-a întâmplat asta. And then you have the coach. Yeah, you're doing fine. You're doing fine. Da, He's da, also se sweating. duc foarte bine, dar să-i trească. And now to. Chiar. And then you go there many times. Și apoi faci asta de mai multe ori. Okay? Da? What happens? Ce se întâmplă? After 10 years, După 10 ani, you have a big car, ai o mașină mare, limousine, limuzină, and there is 6 people, și ai 6 little persoane, bit party, o petrecere, champagne, șampanie, smoking cigarette, Unul driving fumea. only with one hand, conduci cu o chatting with singură mână, Facebook. chatuiești pe Facebook, It's winter, minus 20, da? Minus 20 de snowing, grade, snow iarnă, and ninge. horses, and you're driving 200 kilometers. Și după And not 200 even de thinking about it. kilometri la oră, Yeah, rock and Yeah. roll. That's what happens. Da, asta se întâmplă. It's the same here. E la fel și aici. You keep repeating the same thing, Continuați să repetați aceleași lucruri. and then you become a pro. Și apoi să deveniți profesionist. Okay? În regulă? Yes, Kai! Oh, thank you. €5. Yes, sir. All right. This is then the circle I want you to all be in. Asta este un cerc pe care toți vreau să-l faceți. Because now we all know that you have your goal. Pentru că acum toți aveți You dorințe. need to know where you're going. Trebuie să știți unde vreți să ajungeți. Like, you know, you are in a bus station. Ca și And când the bus sunteți în stația de autobuz și vine autobuzul, Stops and open the door. să deschid ușile And then you ask the driver that, și apoi întrebi Where are you going? șoferul unde mergeți. and the driver says, I don't know. Și șoferul zice, nu știu unde mergeți. Do you jump in the bus? Te urci în autobuz? Okay. Nu. So do I know where I'm going? Deci eu știu unde vreau să merg. Do you know where I'm going? Eu știu unde Thank vreau you. să merg. If I open the door into my bus, Dacă would you come? deschid ușa în autobuzul meu, Thank you. da? 7 people. Not more. Would you come if I open the door? O să merg? Yes. Ok. Go. When you have a goal, Când ai un plan, that gives you a good feeling. Because you close your eyes and you think yourself in a paradise island having a little bit margarita. te gândești la insula aia, la o And you margherita, remember the time when you were kissing the frogs. și ți aduce aminte de vremea aia când And now pupai you kiss broaștele your beautiful spouse. și
Și acum pupi having sun. soarele. Señorita, por favor, dos cerveza. Domnișoară, vă rog, două. That makes you good feeling, huh? Te face să te simți mai bine, nu? And what happens when you have a good feeling? Și ce se întâmplă când te simți mai bine? And you open your eyes Deschizi and you look ochii, inside, outside the window. It's raining. It's not so good. te uiți afară, And I'm still here Nu e in așa, Bucharest. nu e așa, dar eu sunt tot aici. What happens? Ce se întâmplă? Îți mai I get dai, the action. mai dai două palme și faci acțiunea. Action. Acțiune. And then you get the action. Și când faci What acțiunea, happens? You get the results. ce se întâmplă? Apare rezultatul. Dollar, euros, one coins. Ferrari, euro, And when you've done the results, Și când apare rezultatele, you can lift up your goal again. poți să-ți mărești visul din nou, țelul tău There din is nou. another kind of rat circle that people are living Este in. un alt cerc în care oamenii trăiesc. Go to work, come to work, Unde go se to duc la work, muncă, vin come to acasă, work, se duc la pay muncă, the vin bills, acasă, plătesc zero money in the bank facturile, account, go ca to să-și work, economize zero come to bani. work. Stop that. Opriți-vă din asta. So this is a good circle to be in. Asta e un cerc bun în care să fiți. It starts from here. Și începe de aici. Good. Competence Competență finally builds the duplication. construiește Do you duplicare. understand what is competence? Înțelegeți ce înseamnă Competence is competența? based on skills. Competența se bazează pe unelte. You need to learn your recruiting skills. Trebuie să înveți unelte despre You know, recrutare, all the skills here is product skills, despre produse and then you become confident, și atunci devii încrezător. and then you can duplicate. Și poți să duplici asta. If you are an asshole, Dacă ești împins, don't duplicate that. nu duplica asta. Don't duplicate arrogancy. Nu duplica aroganța. And I mean that really because I see that happening. Și vorbesc serios pentru că văd că se People are întâmplă talking asta. like a little bit down from one coin, and I hear that. I Oamenii would like to vorbesc la give a nivel slap, scăzut despre OneCoin. but I just, you know, I'm being me and teaching the good people that they will Eu pour this întâlnesc bad oameni people foarte out. buni și vreau să întâlnesc cu oameni care I want them to understand that they are doing it wrong. Ei trebuie să înțeleagă că fac ceva greșit. And we all should take care of that. Și noi toți trebuie să avem grijă de asta. If we hear that somebody is doing something unethically, Dacă auzi că cineva face ceva care nu e etic, you need to talk to your upline. trebuie să vorbești cu upline-ul tău. Okay? În regulă? It's good because we need to care. Pentru că trebuie să avem grijă. One thing also is kind of what I always tend to, you know, Un alt, advise people un alt sfat is the when you draw this, and you explain this, okay? când încep să explici asta, I would really love you to do it like this. v-aș iubi să o faceți așa. That you are here and you're building it up. Că tu ești jos acolo și construiești în sus. It makes hell of a lot of difference. Face o mare diferență. Because I hate that you're talking about my downline. Urăsc But când you like, aud you know, downline-ul meu. I'm sorry, but it's discriminating. It's a Pare rău, team. dar e discriminare. It's my team. E vorba despre echipa And ta it's building from here. care se I'm here construiește the de acolo. root. And I'm here the strong, and Și tu we ești build it puternic up, și de acolo construiești, not down. nu în jos. Okay? În jos. So, social media. I'm sorry to say, but you know, you want my honest opinion or Pare rău my... să vă spun, dar dacă vreți părerea mea opinion. onestă sau vreți o părere falsă, What do you want? ce vreți? Thank you. I don't believe a damn thing on those new things, apps and application recruiting Nu cred things nimic în in aplicații internet. și în internet și așa mai departe. It's okay to have them, but you need to understand Este what în to do regulă with să le them. aveți, dar trebuie să înțelegeți ce să faceți cu ele. I believe that they can help, Cred că pot ajuta, vă pot ajuta, but nothing works like personal contact. dar nimic nu funcționează ca It doesn't matter how many contactele times you feel, but personale. if you're not here today listening to me, Dacă tu nu ești feeling the astăzi aici să feeling mă that you are asculti having, și să simți ce you este can't să deliver vezi. this in internet. Nu poți face asta pe internet, Correct? corect? Yes. Thank you. So, but you need to be smart when you work with the social media, Facebook and stuff like that. Trebuie să fii deștept când lucrezi cu I use it media a lot. Facebook. It's basically my tool. 'Cause there is everybody.
niște unelte pe care le am toți. If you don't have your Facebook account, you don't exist. You're Dacă ai dead. un cont de Facebook, nu existi, ești ca și mort. Yeah. If you are, you're dead. So you have to have that. Ești mort, But trebuie să-l ai. it makes it easier, faster, and also the non-confidence can find people there. Îl faci mai rapid, mai ușor și Because you can approach now many people easier. poți găsi clienți pentru tine. You can connect there and you can discuss about OneCoin Poți să-i conectezi și să discuți despre OneCoin and discuss about it and inspire și să discuți despre asta și să people to inspiri discover și să inspiri what să is descoperi OneCoin. ce este OneCoin. Not pitching, you gotta join, you gotta join. Nu You să-i need to pui- start gently that, you know, those people who you don't really know, Trebuie să fii blând, trebuie să Connect. fii cu oamenii care nu-i cunoști, then clarify să te conectezi și să clarifici what is this all about, despre ce este vorba, consult să consulți about OneCoin, despre OneCoin, how and when, and cum then funcționează you can coach. și apoi But să-i it's antrenezi. inspire these people to discover. Dar inspiră acești oameni să descopere ei. But the real deal is Marea afacere este that the business is done like this. că afacerea se face așa. You look your people and your team in your eyes and you Fața agree ochilor din things echipa ta and then you do the things. și vezi lucruri grozave și faci lucruri. Okay? În regulă? Yes. Yes, Cari. €5. Yes, I know. You make a lot of money today. All right. So make your own pace accordingly. Fă No propria face, pagină, no business. corespunzătoare. It's about you. Nu fals. For me, because OneCoin is my life, it's a little bit more than only about me. But it's still my life. E viața ta. But it's about you. E vorba No, despre tine. you know, and God help you, you know, these Chinese people, they Dumnezeu să vă tag ajute. in my, when I route somewhere, they tag that, here is my sponsor link. Chinezii ăștia toată ziua. Aici este spun linkul meu de înregistrare. Yeah, because they know that a lot of people follow me. So don't do that, please, to me. Please. Pentru că văd că foarte mulți And not oameni to mă anybody. urmează. Just don't be stupid. Vă rog, So, nu mă tăguiți că nu e You o can prostie. connect more people, be brave, you know, join the groups, but do not Conectează mai mulți oameni. Alătură-te grupurilor. People stop following you. They will Nu stop da spam, following you. pentru că oamenii o să fugă de tine. Oh, you're boring because they don't know plictisitor. what you do. Habar You n-am have ce to faci. be, you know, like, you know, a little bit attractive and seductive, that people will be intrigued Trebuie să to fii learn atractiv more about și you. seducător. So, and all the times, you know, like yesterday, we had to put them on Facebook, Ieri când am pus on the poze team pe Facebook, pages, and share them, and Și am always dat share. like them. tot timpul dați When like. somebody is doing something, your team is Când working in a cineva different face city, ceva din un oraș you like diferit, it. dă like, and share that, Și you know, share-uiește. people see it. ca oamenii să I'm vadă. sure you have also, there's the OneCoin Europe, there's the big internet pages that these Sunt sigur Swedish că și boys, voi aveți grupuri, dar avem grupul Maxim OneCoin and în those, Europe get yourself there, you see what's și happening. acolo here. adăugați toate persoanele. să We're vedeți ce trying to se întâmplă. make that as a one big Facebook page. Încercăm să facem ca o mare pagină de Facebook. So you will see there the calendars and everything Și acolo veți vedea before the calendarele, company evenimentele, system provides it. înainte să fie gata de la companie. Post your progress, not too informative. Afișează progresul tău. You know, Nu da prea multe informații. you know, guys, when we were like 18 or 20, Știți, când eram and we tried to get the girl, 20 de ani și încercam să... how difficult that was because they were doing everything that, you know, pushing you away. You know what they do for us, Nu huh? mi-era când te respingea și zicea, lasă-mă în pace. Yeah. Be the same in Facebook. La fel și cu Now Facebook. when we are older, we a little bit know about it, so, Acum am or mai some of evoluat it un at pic, least. dar... So, but that's the way to do it. A little bit, you know, Dar așa să not that faci. easy to catch. Nu e chiar așa de ușor să prinzi. Makes you more likely to be interested in. Trebuie să faci omul să fie interesat. Yeah. We all must be like, you know, a little bit feminine inside. Toți trebuie să fim în Facebook așa mai feminist. Ask questions and then listen. Pune întrebări, You got 2 ears apoi and ascultă. one mouth. Ai două urechi și o gură. Everybody has a story to tell. Fiecare are o poveste de spus. Again, that I think is a good sign that you should listen. Cred că e un Ask semn bun. questions from people, Puneți întrebări oamenilor and they will tell you the answer. și o să vă dea răspunsurile. How you get them into the business. Cum... Because when you talk,
they will start to talk about what they don't like in their life and what they would like to change in să their life. vorbească despre ce nu ne convine, ce nu ne place. And then you can Și acolo, de acolo poți să pornești. Well, maybe I have a solution. Poate am o soluție pentru tine. Yeah. Good. Okay. Get organized. Fii organizat. So we have a system. Avem un sistem. Have a system. Are you a professional? And put everything in a calendar. Și pune tot un calendar. Because there is some tendency that tends to happen. Pentru că există tendința de a face lucruri să If you put it in a calendar, dacă pui în in calendar, an iPhone or smartphone, which everybody obviously un iPhone, smartphone, so and a reminder și ai un reminder that I will be in a meeting 6 o'clock next week. că voi fi la o întâlnire săptămâna viitoare la ora 6. So if you put it in a calendar, Dacă ai pus you most probably will be there. Probabil vei fi acolo. But if you don't put that in a calendar, Dar dacă nu pui în calendar, there might be a big chance that you are not going there. va fi o șansă foarte mare să nu fii acolo. So get organized. Așa că fii organizat. That also means, Asta înseamnă în același timp, like I wrote this plan for you, așa cum am scris acest plan pentru voi, that if you have something else to do, dacă aveți altceva de făcut, people have things to do, of course. oamenii au lucruri de făcut. I'm not asking you to do like me, like 20 hours a Nu vă day, spun să faceți ca mine It 20 would de be ore pe nice. zi, ar fi frumos, but of course people have things to do. dar bineînțeles oamenii au lucruri de făcut. So if you have decided that I will give it a good best try for one coin, Dar dacă te-ai decis să faci ceva bun pentru but I voi, don't have the time, honestly. dar nu am timp, And sincer, I'm meaning that, fucking not looking to TV and, doing some stupid thing, going to the pub, have a să drink, spune că te whatever. uiți la televizor, ai ceva de But băut, you de don't făcut, really de have mâncat. time. You have kids or some N-ai timp, responsibilities. ai niște copii, ai responsabilități. Then decide that I am going to work 2 hours, M-am hotărât că muncesc 2 ore, 2 times, de 2 ori, next week, săptămâna viitoare, this and that day, those în hours. ziua asta și în ziua asta de la ora de la ora de, Then already you feel good because you're doing something. deja te simți bine pentru că faci But ceva. then when that time comes, Și când vine momentul start. ăla, Before that time, prepare. începi înainte să te pregătești, Get rid of your kids and spouses, dogs and cats. lasă deoparte copiii, Clear the area. pisica, câinele, Clear your mind. colește Sit in your desk or whatever you're doing stai la birou and sau unde do stai that 2 hours. și lucrează alea 2 ore. Sending messages, clarifying, connecting, talking to Trimite people, mesaje, whatever you vorbește, do. cetuiește, tot ce crezi tu că ai nevoie. But if you do that 2 hour Dar dacă faci asta 2 ore, very, very efficiently, foarte eficient, after that you can then do după- whatever. You can după go asta watch poți your face ce vrei. TV Mergi mai departe și fă ce vrei. and then do it again. Și fă-o de nou. But if you just, you remember Saturday, oh, I promised to work 4 Dar dacă hours ți-aduci this week. aminte sâmbătă între, deci am zis că lucrez Maybe 2 I ore just săptămâna call my asta. upline and I complain about something. So no, business is not really Și eu working să-mi well. sun I don't know if this is asta not nu working. funcționează, nu știu dacă And funcționează. you have another beer. Și mai and bei watch o another bere movie. și te mai uiți la un alt film. And then comes the Sunday and it's 9 o'clock. Și când vine duminica și e Oh, 9 it's only seara, 3 hours left this week. și au mai rămas doar 3 ore. Okay, I work 8 hours next În week. regulă să muncesc 8 ore săptămâna viitoare. It's not gonna happen. Nu o să se întâmple asta. So you must get organized also. Trebuie să fii organizat. This is, just you can't do all things. You can't go running, play with your kids and Poți să have your faci toate time lucrurile, să If you alegi, să plan copii. how Dar to dacă do ai it. un plan cum să faci asta, until you become like full time. până când vei deveni full-time, When you can work and have the fun at the same time. Like me. până când te vei distra și vei Well, munci I în can have fun același all timp, the time. ca mine, uite, mă distrez toată ziua. I kind of, urge you to discover how it would be to be like me. Aș vrea să... If you dare. Curios să descoperi ca mine. It's a little bit Dacă crazy. veți fi acolo. E un pic nebunește. Anyway, so Deci, when you meet with your, okay, Sierra Light, downline coaching. But anyway, now you understand. Team coaching. When you have these meetings, clear roles, no babysitting, no pampering, no diaper stabiliți changing. rolurile, nu babysitter, nu schimbați Clear scutecele roles. pentru echipa You ta. are the team leader and Tu ești you liderul do the echipei work. tale și tu pui lucrurile la you're treabă. not the secretary. Nu ești secretara echipei. Always when you go, it's coaching, not bullshit. Întotdeauna când te conectezi, este vorba despre antrenament, nu So there are lots of despre things you need to do. Sunt câteva lucruri care trebuie să știi ce ai de făcut. And I'm very often asked about things that, what I need to do to learn this. Și aș fi interesat să vă doriți să... Mr. Eric Borre, you owe me so much. Domnul Eric Borre, I've advised everybody to read the book 7 Step Go Pro. Am recomandat tuturor să citească Who read cartea it?
7 pași al lui Eric Ward. It's a very good book. It's like a Bible in this E industry. foarte bună cartea, e ca o Biblie în No industrie. bullshit, only real things. Nu prostii, doar lucruri simple. It tells the story. It's good to read. E ca o 2 or poveste. 3 times at least, then you get it. E ușor de citit, măcar de 2-3 ori să o citiți. Okay? De cine? And Eric Warren. Eric Warren. Eric Ward. GoPro, fii profesionist. Somebody meet the guy, you know, I sold thousands of his books, so he can send a check to me. A vândut datorită mii de cărți, așa că trebuie să-mi trimită un check. And you know, I'm learning every day. Învăț în fiecare zi. I'm learning every day after 20 years. După 20 de ani. The day you stop learning Ziua în care te oprești din învățat is the day este you ziua start dying. în care ești mort. Okay. So I learn and teach myself every day. I listen to videos, audios, Învăț în fiecare zi. some books, La whatever. video ascult I read articles orice. Citesc articole about our industry despre industria noastră. to be better me. I'm Să not fiu, ready. să fiu eu mai bun ca mine. My dream is to become the number one in the world Visul meu este să fiu numărul 1 în lume, in this industry. în această industrie. And I happen to be already in the number one company Și as an deja sunt în ambassador. compania numărul 1. It's not far away anymore. Nu e foarte departe. Soon we are there. Curând vom fi acolo. Dream big. Learning fast. Somebody told me that. Oh, it takes so much to learn. It takes so much Cineva îmi time. spunea, e prea mult de învățat, nu e pentru mine. Prostii. 100 hours. 100 de ore. If you study like I just told you, 2 Dacă hours faci a ce day, ți-am spus. you're done. If you do, you can do it in 4 days. If you don't sleep. Poți să faci în 5 zile dacă nu But dormi. that is actually the time that you very well you use. You know so much about this. Dar e foarte bine să înțelegi despre asta. So don't come to tell me that it takes time. Deci 100 euro. nu veni să-mi spui Whose mie, phone? nu veni să-mi spui mie că durează. Al cui e telefonul? 100 de euro. Thank you. Thank you. Let's give a big hand of applause. Mulțumim, haideți să-i dăm un rând mare de aplauze. Good. 100 de euro și o șampanie. So, and you also, of course, you need to select your style. Is it visual, Bineînțeles că tactical, trebuie să or stabilești auditory? stilul. Ești vizual, ești tactil, ești auditiv, You want to see something, vrei să vezi ceva, or is it something you need to do, îți place să Touch. țipăi, or auditory? Listen. sau ești auditiv. Îți And place să that asculti. means that now, when you will have the system, Asta înseamnă că atunci când everyday ai action, și în you have the fiecare zi trainings every acționezi, week. So you learning the skills, și atunci înveți how to abilități, make a phone call, cum să dau un telefon, how to talk about the business, cum să vorbesc despre afacere, how to, take upon how to make the cum presentations. să fac o prezentare. And now, when you came all here today, Și azi când ați venit was aici, there a music? a fost muzică, Yes. Was it loud? a fost tare, Was it rock and roll? Yes. a fost rock and roll. So no freaking Christy roll music. You know this folk was. Deci nu o muzică lentă. So how did you feel when you come when there was rock and roll? Even Deci though cum you v-ați don't like simțit rock and când a roll. fost Yeah, it muzică was rock and roll? always. Cum v-ați simțit? But it has to be so high Dar întotdeauna trebuie să that fie tare. somebody is telling you that put it down. Da. Când cineva spune dă mai încet And what you do? și tu ce faci? You put it a little bit higher. Dai un pic mai tare. Because when it's too loud, Pentru că atunci când este tare, people need to talk louder. And oamenii they trebuie să seem vorbească mai more tare. intuition. But Și if le it's crește no entuziasmul. music, Dar dacă people nu are este like in muzică, funerals. oamenii sunt ca la mormântare. Like somebody died and they whisper and try Ca to... și când cineva a murit acolo și Come on, who was at the party yesterday? Cine a fost la petrecere? First 1 hour, how did you feel? Prima oară cum v-ați simțit? Like, Hungry. yeah. Okay. What happened? Ce s-a întâmplat? I find out. I went to the DJ. Am I said, who the fuck told you that somebody died today? Cine naiba ți-a spus că He cineva was a like, murit? nobody. I said, why you are playing this funeral music? Și atunci pui muzica asta de Change it, we mormântare. have a party. Schimbă, că aici e o petrecere, nu e And mormântare. then comes party music, and everybody started to smile and get dancing. Să zâmbească și toată lumea a început să danseze. Da? Da? Yes. Was me. Asta am fost eu. I take care. Am avut grijă. Was it a good party, huh? A fost o petrecere frumoasă? Yes, Cari!
Păi mai lasă-mă și la alții să ia bani. Ia-i, că până nu mai vezi. Alright, deal is over. Was it the 100 euro? A fost 100 de euro aia care era tot. Who cares? Alright, so it's about 100 hours. E vorba despre 100 de ore. Coach help you to understand the knowledge. You know, your upline person who has more knowledge. Coach, antrenor, Ask poate să the te învețe questions. cum să faci asta. And even O să though, răspundă la întrebări. because there will be no problems anymore. Okay? Că atunci nu vor mai fi probleme. You don't approach your upline anymore that I have a problem. Nu se mai sunt toată ziua offline, am o problemă. No. Fantastic. You ask the question, I don't really understand, how can I understand this a little bit better? I have an Aș vrea să issue. învăț un pic mai bine. But stop using the word of problem. Dar opriți-vă să folosiți cuvântul problemă. Because if you talk about problems and Pentru că dacă problems vorbesc despre probleme, and probleme sicknesses and și despre bolnavi, diseases, you are only enhancing those things. exact asta o să atragi în viața ta. So, no problem anymore. Deci nicio problemă. Okay? În regulă? Yes. Okay, now you don't get any money. So. I'm thinking how I will spend them. All right, but get the picture. You know, you always just, you know, when people have these Uite-te la small poza negative mare. issues. Când oamenii iau niște mărunțișuri de-astea Like I negative, told yesterday that I talk about the numbers again. când am vorbit ieri despre 10,000 people, 10 million, 10 world biggest milioane de company, persoane. 204 countries. What was your question? 10 milioane, 204 țări, care a fost întrebarea voastră? You need to understand now from the yesterday what is the big picture. You need to have it within you, Trebuie să înțelegeți de ieri care este poza mare și să prezentați poza mare and then you always help to see the people, the big picture. și să ajutați oamenii să vadă toată poza. Yeah, then they don't care about the little Și apoi nu things. se mai întrebe, nu se mai It's not intereseze being mărunțișurile. arrogancy, but E you know, vorba de I aroganță. can't listen to all these nitty-gritties. Dar nu pot să ascult toate micile critici. I have a big company to run. Am Big o mare, dreams. mare companie de condus, am vise mari, So don't waste your time on deci the nu small pierde things. timpul cu mărunțișuri. Kick them away, these small rocks, and just go. Dă-le la o parte și mergi mai departe. You understand? Înțelegeți asta? Give it a push. It's like, you know, when you get your business ongoing, Când first of business-ul all, crește, you are the chicken. la început ești un Not puișor. all, but you know, when you get to learn how to do this business, Trebuie să înveți cum să faci afacerea. you are like a small airplane. Ești ca un avion mic. It's here. This is aeroplane. Beautiful. Aici este avionul. And this is airport. Și acolo e aeroport. And you need to get flying, you need to get as an eagle. Și trebuie să te ridici ca un vultur. So you are there in the end of the runway. Now, Ești acolo la sfârșit. how much you need the speed to get it up? Full speed. Yeah, but how much? Ca să te ridici. 200. About 300, I would say, you know. Then you get it up, okay? Ca să te ridici. And you need to get full power, yes? But it's 300 kilometers per hour. 100 de kilometri pe oră. But if you now Dar dacă acum have your plane and you try to get it up, so ai avionul tău și încerci să te maybe ridici, a little bit, I try, I push 100, da, zici, dar dacă o să încerc, o Oh, it's să not funcționează, o să merg la 100, 150. o să încerc la 150. But I don't have the time really. Dar eu de fapt n-am timp. What happens? Ce se întâmplă? You will be circling here on the O airport. să te învârți în cerc acolo în aeroport. You know all the rocks and sticks and rabbits and bunnies and O să știi small toți- birds where they live. Toți iepurii și And the fox also. și toate You know vulpile, every toate- nitty-gritty if you don't really push your business. Și o să asculti toate criticile și And nu o you, să-ți you construiești become a afacerea. master of knowing where are all the problems and O să rocks. devii un masterant în probleme If you don't push. dacă tu nu But apeși. if you give it a good push, 350. Presiune și ajungi To make sure that you make it up. So you take off. And it takes the full power in the beginning. Și îți trebuie putere maximă la început. And then you keep on climbing. You still, you know, have the speed on until you reach the level that I am living in. Și păstrezi până când ajungi la Because I'm living mentally and usually almost always the aeroplane, 10 kilometers high. But that's my altitude in my mind too.
Pentru că asta este altitudinea la care So what tu happens? gândești să fii. You Ce se întâmplă? take off the gas. Ce să întâmplă? And then you just Economisești fly. combustibil și atunci zboară singur. That's why I say I'm in a space. De asta spun că sunt în Because spațiu. I don't need anything. I just go. Pentru că n-am nevoie de I don't need any. Sometimes I Pur și need simplu mă duc. like this and I turn around a little bit. But in a space, there is no friction. You just fly. În spațiu So nu it's good to be a există space fricțiune, doar alien, trebuie huh? să zbori. Isn't Ce it? bine în Yeah. spațiu, nu? But În aer. first, learn how to fly. Okay. Dar prima oară învățăm cum să zburăm. Good. So and then as a teacher, leader of your team, Ca lider, ca învățător al if you echipei see tale, your team doing something stupid, când vezi că echipa ta face ceva tâmpit instead of saying that you're doing stupid, și te superi că face ceva tâmpit, maybe ask a question. Do you think that makes you competent? poate trebuie să spui întrebarea. Tu ești Are you competent? really now practicing that, to become a better leader? Tu ai practicat să fii un lider mai bun? Make them think. Gândește-te. Learn to build Trebuie să confidence gândească. Learn, and avoid confusion. So, people need to wake up. Where trebuie să se trezească. is the urge of freedom today? It's not me. I always wear black trousers. It's not me. Somebody recognize themselves? Cineva care I'm honest. Who is honest? Somebody Cine recognize e himself? onest? Cine se recunoaște? Oh, okay. One, thank you. O persoană. Okay. But just look at the picture. Uitați-vă la poză. How does it make you feel? Cum te face să te simți? Uncomfortable. Tell me. Sexy. Spuneți-mi. Eddie e sexy. It's okay to be gay. It's okay. Oh, makes me feel sexy. Yeah, okay. I feel a little bit sick about this. And that's why I leave it that you think, because that's usually what happens in 89%, Cam asta se întâmplă 98% 90% de households every evening. se duc acasă în And fiecare those are seară. the people that tell you that, you're not going to make it. Și astea sunt persoanele care spun nu. Oh God, the time is running. Jesus Christ. So, I'm sorry, I need to get to the airport and please leave me go. I love you dearly, but no more pictures. 20 more minutes. Yeah. Where's Okay. the airplane? Yeah. Fine. We gotta get a good driver. Yes, No fine. bullshit, and that's it. Okay. Este ca. So we got about 20 minutes. Yeah, no problem. Nani? We gotta speed up. So why OneCoin? Things people do not Deci want OneCoin. in their life. Oamenii cred So they don't want boss. No one wants to have a boss. prima oară sunt lucruri care No oamenii one nu wants to vor. have an alarm clock. Nu vor șef, nu vor alarmă, da, telefon. Why would anybody have employees? Only De ce ar problem. vrea cineva angajați? Politics, no one wants. Nu vrea nimeni politic. Moldavia. Compromises, discrimination, Compromisuri, discriminare. educational requirement and insecurity. These are the things that people don't like in their life. Astea sunt lucruri pe care oamenii nu le vor în viața lor. But what they do want in their life, Ce vor în viața lor oamenii? the most common answer is something positive. Ceva pozitiv. When you ask, what do you want in your life? Something positive. Something positive. People don't even know what they want. Oamenii nu știu ce vor, dar vor ceva pozitiv. You need to help them to understand what they want. Trebuie să-i ajut să înțeleagă ce vor. Okay? În regulă? So, of course, people want a great products or great service, Bineînțeles că oamenii vor unlimited produse income, extraordinare sau residual servicii. income, nice people to work Câștiguri with, nelimitate. freedom, something meaningful. They Oameni want frumoși to cu care să personally lucreze. grow, lots of perks meaning prizes, Libertate. applause, everything. Ceva magnific, creștere personală, International business and afacere travel. internațională, Everybody wants to călătorii. travel. Toți vor să călătorească. Low risk, of course. Risc mic, Tax benefits. Have fun. tax benefit. These are the things that people like in their life, want to have in their life. Oamenii vor să aibă parte de distracții în viața. Now, this was supposed to be the most important, but I hope that if you like Asta this, trebuie să fie cel mai I would important. come back to you and Dar dacă do vă this a little place, bit more properly. să mă întorc altă dată să Sorry. facem mult mai... January? Sorry? January? Yeah, if 3,000 people, I'd be here. Da, dacă veți fi 3000 de I'm easy. persoane... I have my numbers. Amateurs focus on luck. They think that this is a skin lottery, and Amatorii se focusează pe noroc.
don't work with these people. This is amateur Nu thinking. lucra cu aceste Timing is persoane. right, yeah. Positioning, Așa I want to lucrează work un with you, amator. Gary, because you are very good. Of course, but do you got the cuts? Poziție. Da, care vreau să lucrez cu tine. It's not about positioning. It's just you need to work your business. Trebuie să lucrezi afacerea ta. Of course, it's good to select a good sponsor, Bineînțeles că e bine să selectezi sponsorul, but you can't be any better anywhere else. dar poți fi la fel de bine în oricare altă Because parte. you remember, Îți amintești who is the business? It's you. cine este afacerea? It's not your upline. It's not your team. Tu ești You afacerea, nu build your echipa ta. business. Tu îți construiești afacerea ta. So that the worst thing is that people Ce come mai to rău me and, este? Gary, I want to join you. Yeah, can I be in your power lab? Care vreau să Yeah. vin și eu pot să mă pui pe piciorul puternic. After 2 days, can you also build my? Da, după 2 zile vin și spun care poți Of să pui course! oameni după mine? Would you also like 100,000 euro? I sent Bineînțeles, you. nu vrei și 100.000 de euro să-ți trimit. Jesus Christ. So and the shortcuts. Stop thinking of those. Scurtăturile. There are no shortcuts. This Opriți-vă needs to be din done scurtături. Nu properly. există scurtături. Relationship, step by step, daily actions. Relații, creați relații în fiecare zi, pas cu pas, despre asta e vorba. You think you can outsmart the system? Tu crezi că ești mai deștept decât sistemul? You're wrong. Ai greșit. It's hard work, E but muncă fun. grea. You need to do the same thing. So there is no shortcuts. Trebuie să faci același lucru. Nu se există scurtături. You need to understand that. Trebuie să înțelegi This asta. is no lotto. Nu e And this is loterie. the worst group of people. That's the worst people that, consumes your time. Ăștia sunt oamenii care îți consumă timpul. Hey, I know this person. He knows everybody in Romania. Știu o persoană care cunoaște pe toată lumea în România. Everybody in Bucharest. Toată lumea din București. Have you heard that? Ați auzit așa ceva? Really? Un om bun. Am pe cineva. Yeah. Guess how many times I hear that every day? Gândiți-vă de câte ori aud eu asta în fiecare zi. According to my statistics, Potrivit statisticilor mele, for the past three months in OneCoin, după 3 luni în OneCoin, I calculated the population of this planet. am calculat populația planetei. It's 789 billion. Sunt 700. Because that's how many people we know. 7,9 miliarde de oameni care cunoaștem. Do you understand? So Înțelegeți? come on. These people are the worst because you can't really know to do or not to do. Oamenii ăștia cei mai răi pentru că They want all ce your să attentions faci. because they are somebody who knows a lot of people. Yes. Îți captează atenția pentru că sunt oameni And then care you cunosc need to mulți bring oameni. flowers and cakes and Păi urmă trebuie everything, să le trimiți massage. prăjituri, Give me the flori, să le names. faci masaj, să-i And iei în brațe. and then they maybe give the names. Și pe urmă poate să am But the niște names nume. are usually useless. Dar numele alea Because de that obicei sunt person nefolositoare. is not involved in the business. Nu se implică în Who afaceri. cares who he knows? Păi cine interesează cine cunoaște el? It doesn't matter. And Nu that's, contează. sometimes this is really, really, really consuming your time. De obicei asta îți consumă foarte mult timp. Get rid of those people who are De la o parte. stealing your time. De la o parte persoane I care will scură give you timpul some tău. names. Vreau să-ți Call dau this, niște call nume. that Sună-l person. pe ăsta, sună-l Call pe ăla, that. sună-l pe celălalt. Maybe then I change. Maybe Poate sign. o să pornesc și eu, poate o să pornească și el. Recognizing? Anyway, professionals are willing to pay the price. Profesioniștii știu că trebuie să plătească prețul. Do the talk and walk the walk. Fă lucrurile, spune și fă ceea ce spui. Professionals never fail. They are always in time. Profesioniștii niciodată nu eșuează. They go every meeting. They go every Se training. duc la fiecare întâlnire, la fiecare training, They participate. participă, They are willing to pay the price. plătesc prețul. Pentru They are always excited. tot timpul sunt încântați. No matter what happens. Indiferent ce se întâmplă. Yeah! They're always like this. Yeah! Întotdeauna e așa. You understand? Good. You're waking up. Yeah! But Yes, that's- Gary! €5. No money for you. Willing to practice. Trebuie să practici. Professionals practice every day, like Profesioniștii practică în doctors fiecare and zi. professional La fel- athletes. La fel ca doctorii, la fel ca sportivii de performanță. You can't be an Olympic winner in one day like this. You Poți să fii un câștigător decide, într-o singură zi and să I fii win gata. the game. No, Alegi they și am train câștigat jocul. 6 years, 8 years Te to treat antrenezi the ani de patients. zile. Și Is ai there a răbdare. doctor here? E cineva doctor aici? Okay, can you? Because I don't really understand.
Puteți spune bine la Even though it's well paid profession. Eu înțeleg chiar dacă sunt But bine do plătiți. you know what you end up doing as a doctor? Știi ce fac la sfârșitul zilei ca doctor? Treating sick people every day. Tratează oameni Negative things every day in your life. Lucruri negative. Come on, you have to be superhuman to do that. Hai să fii serios, trebuie să fii un supererou să faci asta zi de zi. I never go to hospital because it's full of sick Niciodată nu mă duc people. la spital pentru că e plin de oameni bolnavi. Anyway, but they are willing to practice. And professionals focus on skills. Profesioniștii au focus pe And especially the skills that you don't have. în special pe uneltele care nu le au. They are not abilitățile care nu le au. skills what you have, but you know you practice the skills that you don't really master yet. Trebuie să dezvolți abilitățile pe care încă nu le stăpânești. You understand that? There are different kind of skills. I will explain it Sunt later. diferite abilități pe care trebuie să le And they are committed because they have their dreams and visions and they see the big picture. Sunt implicați pentru că au vise, dorințe și văd poza mare. So for God's sake, stop asking me when can I sell the coins and why can't I be Deci fucking vă rog, 3 mă months. întrebați când pot să vând monezile, Please. că sunt înscris de 3 luni și... And also, you know, if it's not going to happen, if you like what I do, Dacă nu vă place ceea ce fac, so tell people that when I'm going on the stage and off the stage, spuneți oamenilor când ce pe scenă, I don't want to hear your problems. că nu vreau să au problemele voastre. And I know that there is always somebody who doesn't hear and say, Cari, I have a problem. My 130 euro account wasn't there in 2 weeks. Can you help me? Nimeni nu a fost acolo în And 2 there is săptămâni. 3,000 people waiting for me. Și sunt 3.000 de persoane care mă așteaptă. So, but they need to be committed to the vision. 1 year, 2 years. Implicați în afacere 1 an, 2 ani. Stop being amateurs Opriți-vă să and fiți think amatori. about 3-4 months and stop talking people that this is an investment that you can get money back easily. 4 luni și nu mai spuneți oameni că investiți în care scoți banii repede. Tell them that 1 year or 2 years. Vorbiți despre un Stop an, talking 2 that, you ani. know, it's not helping them. You are just creating problems to yourself. Nu ajută asta, doar vă creați singur probleme. And they feel the difference. Și simt diferența. Professionals feel the difference, huh? Profesioniștii simt diferența. Is that correct? Așa e? When you start to learn and you're getting that this is something for you, Când începi să înțelegi că they really do feel the difference inside simt themselves. diferența în interior. Professionals, if you don't have that feeling, Dacă nu ai aceste you are not simțuri, there. nu ești acolo. It's okay. E You în can regulă. be there. Poți să fii acolo, But just keep doing the action. doar să Practice. faci acțiunea în You continuare. make mistakes. Everybody does. Don't Faci be greșeli, afraid. toată lumea face, nicio problemă. And be supportive. If the music is not there, Și fii... don't sit in there and that was Angelina was supposed to do Dacă that music. muzica nu este ok, Angelina trebuie să o ocupe, sau și eu știu, că vedem ceva. Yeah, not E me. treaba ei. Fuck. Amateur. Amatori. You know, help people. This is a Ajută common oamenii. thing. This is how you feel when you start this business. Așa te simți când începi afacerea. And this is the feeling that, you know, it's never stop amazed me Și asta este un sentiment. in this business. Because everybody of you, of course, you had a profession and you are professional in something. Fiecare dintre voi sunteți profesioniști Like you în here, ceva. gentlemen, you must be a professional of something. You La are fel, a master. dumneavoastră sunteți un So profesionist. you have a super skill in Sunteți some un maestru, aveți area of super business. abilități. Am I correct? Am I correct? Aveți super abilități. So you have been working and you are professional in something. Am dreptate, sunteți profesionist în ceva, da? Yeah. But what happens, these kind of gentlemen, you know, Dar ce se întâmplă when cu they aceștia? first join in MLM, Când se înscrie prima oară într-un they element, come like this and they can't even tie their shoes. e așa, nu Because știe they să feel știe so ce bad. pantofi. But that's why you are there. It's gonna be okay. Dar de asta tu ești acolo It's și să spui gonna o să be fie în okay. regulă. Ai încredere? So this is, oh, I'm sorry. So that's what happens. But Asta you se need to întâmplă. help them to see this on the mirror. Dar trebuie să le ajutăm să vadă asta în oglindă. That's your task, to help them see the mirror, that you can become a lion. Să vadă asta în oglindă. Okay? În regulă? And when you do this, Și când faci asta, you travel 10 hours by the car to secret place in Moldavia called Chisinau. locuri nebune în You Moldova, have Chișinău. 10 meetings there, Ai 10 întâlniri acolo and then nobody joins. și nimeni nu se înscrie.
total catastrophe. It's raining like hell, it's cold, and you're going back home. E frig, te duci acasă. Your wife is waiting, you are late. Ai întârziat. Your lunch is already cold and dog eating it. You go home and you know Te you duci have acasă și ești leșinat and you feel like this. și te simți ca mai. That is the moment Atunci este momentul that you need to push your power button când trebuie să-ți apeși butonul interior. and you go home to your wife or Duci acasă la spouse and they ask, oh, well, how was it, my champ? Cum a fost campion? Yeah, it was very good. A fost foarte, foarte bine. Very good. And then you go and cry in your pillow. Te duci în cer și plângi. But you don't show it. Dar nu arăți asta. There will be bad days. Vor veni zile rele. Okay. Shit. Let's go. So it goes like this, okay. So finding the good people, this is so important, but you know, let's Găsiți oameni be buni quick. este foarte important. Hai să fim rapizi. I had one meeting just shortly that there was some freaking arrogant saying that, you know, I don't make any notes because I know everything. Un tip arogant spunea că eu nu iau notițe, eu știu totul. And I'm very sorry of you who don't make notes, and you know how I feel, you guys Voi cei care nu vă luați notițe, working on your phones and not caring about what I said. care vă So, jucați cu telefon și should nu be better that everybody would be sitting here and comfortable. But Ok, toată lumea trebuie să fie confortabil. this super professional who told me that I don't need to make any notes because I know everything. Un super profesionist care mi-a Fucking spus că el didn't know știe even totul, this că n-are most nevoie. important thing in this business. Cel mai important lucru în această afacere. First thing Care este? you make and start the business is what? Când începi You make a afacerea, name list. faci lista de nume. You put everybody in it. Îi treci pe toți pe lista de nume. The Toți. people you hate, the people you love, fat people.